Salutare, salutare! Sunt Alex de la Navigații Bacău. Astăzi avem în lucru un Seat Toledo din 2007. Clientul a venit la noi pentru a înlocui vechiul player multimedia cu un sistem full Android. Mașina vine cu acest sistem MP3, da? Clasic. Iar noi îl vom înlocui cu acest model dedicat, da? Cu ecran de 9 inch, varianta QLED, 4 GB RAM 64, da? Cam așa. Vine cu tot cu ramă și bineînțeles renumitele camere ce vin în pachet cu de la variantele 4 GB RAM în sus. Aveți și o cameră AHD 1080p cu un de 170 de grade, da? Cea de sus, da? Și primiți și camera de VR, supraveghere trafic cu funcția ADAS, da? Deci de la 4 GB RAM în sus primit și aceste două camere foarte, foarte bune. Noi nu dăm la pachet camere cadou ce nu pot fi folosite în sensul că sunt foarte proaste. Da? Noi mergem pe calitate. Da, zic să dăm drumul la treabă. Am revenit și cu montajul finalizat pe acest Seat Altea. Cam așa s-a integrat tableta, ce vine cu tot cu ramă. Este varianta de 9 inch. Am păstrat funcționarea comenzilor pe volan, da? Vă arăt că se poate face split screen, da? Deci puteți utiliza în partea stângă GPS-uri, iar în partea dreaptă poți vizualiza videoclipurile preferate. Ne afișează deschidere portieră, plus că nu avem centura pusă și că avem frâna de mână trasă, da? O eliberăm, da? Da? Le punem frâna de mână, ne afișează. Bun. Acum vom ieși de pe partea de Waze, da? Dăm aici, rămâne implicit doar Waze-ul. Am montat și camera de manșalier ce vine în pachet la 4 GB RAM 64. Avem și aceste linii ghidaj stânga-dreapta, da? În funcție de cum rotim volanul. Nu are senzor de parcare, deci nu ne afișează nimic, deși ar fi fost posibil. Plus camera de supraveghere trafic, care la fel și ea la 4 GB RAM vine în pachet, da? Necesită card de 32 minim. Dacă vreți mai multă memorie, luați un card cu viteză bună ca să-l accepte, altfel nu va funcționa. Așa, avem cromul, da, o tabletă ce se mișcă foarte, foarte bine din toate punctele de vedere. Partea de radio la fel, vine cu adaptor special pentru a avea o frecvență mai bună. În Play Store avem nevoie de un cont Gmail pentru a descărca și alte aplicații, dar în același timp și pentru a putea să-și facă anumite update-uri. Android Link-ul, mai este CarPlay-ul, cam așa s-a integrat. Mai avem și alte stări ale mașinii, da? Indică kilometraj, turometru și cam atât, pentru că a avut un player clasic înainte și nu prea are ce informații să ia. Voltajul bateriei, care contează mult, da? Da, văd că nu schimbă nimic, înseamnă că nu și-a chiar. Da, avem partea de DSP, unde putem regla foarte multe. Avem foarte multe canale de reglaj. Aici verificăm boxe, spate, față, așa. Aici setăm basul pe difuzoare, dacă ne permite. Avem și posibilitatea asta. Pe aceste tablete suport și putem pune și camere
de 360, adică față-spate plus oglinzi stânga-dreapta, deci acceptă. Avem posibilitatea de a pune strict doar o cameră frontală, da, după cum vedeți aveți și aplicația. Avem un modul special care comutarea dintre ele o face posibilă, adică comutarea camerei față-spate, există un modul special care îl putem pune. Avem și variante 6 GB și 8 GB RAM, care iarăși sunt foarte, foarte ok. Da? Frecvența radio este transmisă RDS, da? Foarte, foarte ok. Vine și cu un adaptor pentru ajutarea frecvenței. Da, are microfon intern. Dacă vă plac proiectele noastre, nu uitați să vă abonați pe canalul nostru de YouTube găsindu-ne navigații cu 2 idei Bacău. Abonați-vă și veți fi anunțat de fiecare dată când noi postăm câte un nou video. Ciao!